Acolo, asta e munca care trebuie să o faci. Oare de peu ăla, mai jos. Stați prea mult. Aruncă brațele alea. Ce stai la pândă atâta? Pas în față. Jab. Jab cross. Jab, jab. Jab cross. Rămâi în gardă. Jab cross. Jab, jab. Jab cross hook. Jab, jab. Jab, jab hook. Jab, jab cross. Jab cross. 1. 1, 2. 1, 2, 3. 1. 1, 2, 3. 1. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ține garda sus. 1. 1, 2. 1, 2, 3. Ține garda. 1. 1, 2. 1, 2, 3. Tinde brațele. 1. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, croșeu. 1, 2. 1. 1, 2, 3. Jab.